because I will learn from it. Bună ziua, România! Bună ziua, Ferentari! Sunt Bianca Bonev și șoc. Mi-e cald, mi-e cald, mi-e cald. Să le beau dimineața sau seara? Poți să le bei când simți tu. Diana! De mama ta toate? Wow! Nu știu cu care să încep. Ai să scot ale mele? Hai corțele în pun. Polis pe șantier. Am fost Caterin. Care s-a acolo? Bă, nu știu, mi-a scris un număr random. Așa faci tu? Așa pătești tu, scriu numele random? Așa. Am vreo 3 zile la mare, nu?